Galateni 5 cu 22 și 23. Rodul Duhului, dimpotrivă, este iubire, bucurie, pace, îndelungă răbdare, bunătate, facere de bine, credincioșie, blândețe, înfrânare. Împotriva acestor lucruri nu este lege. Romani 8 cu 6. Și umblarea după lucrurile naturii păcătoase este moarte, pe când umblarea după lucrurile Duhului este viață și pace. Ioan 14 cu 27. Vă las pacea, vă dau pacea mea, nu vă dau așa cum o dă lumea. Să nu vi se tulbure inima, nici să nu se înspăimânte. Romani 15 cu 13. Dumnezeul speranței să vă umple de toată bucuria și pacea pe care o dă credința, pentru ca prin puterea Duhului Sfânt să fiți tari în speranță. 2 Timotei 1 cu 12. Și din cauza aceasta sufăr aceste lucruri. Dar nu mi-e rușine, pentru că știu în cine am crezut. Și sunt sigur că El are putere să păzească ce i-am încredințat până în ziua aceea. Isaia 26 cu 3. Celui cu inima tare tu îi garantezi pacea. Da, pacea, pentru că se încrede în tine. Isaia 32 cu 17 și 18. Lucrarea dreptății va fi pacea, rodul dreptății, odihna și liniștea pentru totdeauna. Poporul meu va locui în locuința păcii, în case fără grijă și în adăposturi liniștite. Proverbe 1 cu 33. Dar cel care mă ascultă va locui fără grijă, va trăi liniștit și fără să se teamă de vreun rău. Psalmul 119 cu 165. Multă pace au cei care iubesc legea ta și nu li se întâmplă nicio nenorocire.